Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici suntem. Astăzi voi vedea alături de voi cum stăm cu energia pentru acest weekend. Vă rog tare mult să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Ce nu, să lăsați deoparte. Ceea ce veți auzi aici are caracter atemporal. Eu citesc potențialul din câmpul de energie. De asemenea, astăzi vă voi spune ceva foarte, foarte interesant, pentru că zilele trecute am intrat pe site-ul Casei Albe din America, unde există un articol, vi-l las și în comentarii, sper să nu uit, dar îmi puteți reaminti voi. Și este un articol destul de lung, în care se menționează următoarele aspecte. Și citez: avem tehnologia necesară să manipulăm timpul și spațiul. Și pe lângă această tehnologie, avem și alte tipuri de tehnologie prin care să ajutăm oamenii să devină un fel de super oameni. Vă las articolul, este în engleză, îl puteți copia și îl puteți traduce cu Google Translate. Asta ca și confirmare a tuturor lucrurilor pe care vi le-am spus de-a lungul timpului. Și gândiți-vă la un aspect foarte important. Această informație este publică. Dar câte informație există încă tăinuită și ascunsă și oare cât de vastă este tehnologia despre care noi habar nu avem. Vă reamintesc, așa cum am spus și acum ceva timp, că suntem sub o formă sau alta manipulați. Și spun sub o formă sau alta ca să nu aveți voi vreun atac de panică, pentru că asta este realitatea în care trăim. Suntem înconjurați de stâlpi de curent prin care circulă partea electrică care are legătură cu Uranus și cu conștiința și cu trezirea și cu circuitul, cu sistemul nostru nervos, cu mintea noastră, ca să-i spunem așa, cu planul mental. Plan mental în care ne este indus în permanență un anume scenariu pe care noi îl executăm inconștient pentru că nu știm despre aceste lucruri. Există o bandă ca la internet, bandwidth, prin care se emite o anumită frecvență prin partea electrică pe care noi o absorbim și apoi executăm sau preluăm niște gânduri, executăm un scenariu, să spunem un șablon anume, fără a ne da seama. Cum putem să scăpăm de toate aceste lucruri? Prin a fi în permanență conștienți, cât mai conștienți, când ni se întâmplă ceva care ne deranjează, pentru că atunci când ne este bine, suntem bine, nu facem nimic, nu ne gândim la așa ceva. Dar când avem o situație care ne provoacă, în primul rând să ne întrebăm, este situația mea, am atras-o eu sau sunt pur și simplu o victimă colaterală? Sunt gândurile mele proprii sau sunt induse? Este starea mea emoțională sau este indusă? Și de ce? De ce se întâmplă asta? Pentru a putea să treceți de această bandă prin care se emite o anume frecvență. Tot studiez și concluzia mea, modestă de altfel, este următoarea. Materia este o frecvență aranjată, modelată, cum vreți voi să-i spuneți, prin sunet. Noi trăim într-un plan. Acest plan este creat de o frecvență modelată de sunet. În consecință, când ești stăpân pe gândurile tale, prin sunet, prin partea electrică, prin ceea ce spui, prin intenția ta și urmată de acțiune, poți să îți construiești realitatea, adică să vezi concret în viața ta lucruri palpabile că se întâmplă. Dar trebuie să fii stăpân pe propriile tale gânduri și emoții, pentru că așa funcționăm. Gândurile și emoțiile la oaltă proiectează realitatea. Foarte multe lucruri pe care le vedem sunt ca și desprinse dintr-un film, nu sunt reale. Foarte multe informații pe care le deținem sunt false, sunt povești create pentru manipularea minții umane. Și vă las cu aceste gânduri acum, în prag de sărbătoare, deși pentru mine este o zi ca oricare alta. Pentru că toate aceste lucruri sunt inventate de oameni. Religiile, societatea, guvernele, toate sunt sisteme de control a maselor de oameni și se folosesc de psihologia maselor pentru
ceea ce trăim astăzi. Așa cum fiecare dintre noi are un șablon după care funcționează, harta natală, tiparul ancestral după care ai fost modelat, așa există și un șablon pe care se merge acum la nivel de colectiv. Este un scenariu în desfășurare pe care noi îl putem evita. Avem această capacitate pentru că Pluton, care înseamnă transformarea, este în semnul Vărsătorului. Vorbim despre colectiv, despre puterea oamenilor de a se schimba. Cu cât mai conștienți, cu atât mai bine. Nu voi vorbi despre această sărbătoare religioasă, vă voi spune doar o mică parte din ceea ce înseamnă ea. Easter, cuvântul din engleză, pe lângă faptul că nu vorbim limbi străine diferite, există o singură limbă străină primordială pe care noi o decodificăm în funcție de programarea care ne-a fost făcută, care are legătură cu societatea, cu familia, cu cadrul în care noi ne-am dezvoltat, vine de la zeița păgână Ostara. Nu pot să-i pronunț numele sub influența germanică, însă era o zeiță care era venerată în luna aprilie, care avea ca simbol iepurele și oul. Este doar o mică parte din ceea ce simbolizează. În esență, această însemnătate ar trebui să fie despre transcenderea sinelui limitat, despre trezirea în conștiința cristică, care nu are nicio legătură cu ceea ce sărbătorim noi astăzi. Sunt foarte multe povești care au fost inventate și sunt pierdute în istorie, sunt tălmăcite și răstălmăcite după bunul plac al celor care urmează și execută șablonul mai mare la nivel de umanitate. Voi luați de aici informațiile cu care rezonați, însă bănuiesc că doar timpul acesta care iată că poate fi manipulat, pentru că v-am spus că se comprimă și se dilată în funcție de propria noastră percepție, dar și în funcție de ceea ce se întâmplă în jurul nostru în câmpul de energie, în câmpul cuantic sau în câmpul energoinformațional, în câmpul morfic, cum vreți să îl numiți. Lucrurile sunt complexe și noi suntem puternici. Nu vă spun întâmplător aceste lucruri zilnic. Pentru vibrația numărului 19, ca și cheia genelor, avem următoarele: sacrificiu, sensibilitate și codependență. Iar pentru numărul 20 avem revelație, conștiință și uitare. Iată cum se leagă toate aceste lucruri unele de celelalte. Practic vorbim despre un sacrificiu, vorbim despre codependență, vorbim despre durere, despre escapism, fuga de realitate și cum noi toți la oaltă ca și colectiv am uitat cine suntem cu adevărat. Nu mai suntem conștienți de esența noastră pură, de chintesența noastră divină. Poate foarte mulți dintre voi veți avea parte de revelații în zilele ce urmează. Ca arcană în tarot avem soarele, energie, vitalitate. Marte este în leu, unde soarele este în domiciliu. 20 este arcana judecata, transcenderea sinelui limitat. Prin revelație, prin conștientizarea lucrurilor la un nivel mai profund. Ce percepem noi ca adevăr n-are nicio treabă cu adevărul gol-goluț. Să vă bucurați de lucrurile pe care le aveți, să fiți recunoscători de binele pe care le aveți, pentru că putem fi și mai bine de atât. Avem direct numărul 20, neprevăzutul. Lupte pentru putere care se dau între Marte din leu și Pluton din Vărsător. Voința mea versus voința colectivului. Mă pot desprinde oare de programarea colectivă? Sigur că da, dar este o muncă individuală, fiecare trebuie să decidă pentru el. Asertivitate și determinare, voință. Numărul 20 ne aduce revelația, voința, conștiința, puterea. Înapoi. Biserica, religia. Fiecare este liber să creadă în ceea ce vrea. Fiecare este liber să creadă ceea ce simte. Important este să ne punem întrebări și să căutăm informația pentru a descoperi
adevărul. Acest weekend ne aduce valorile familiei, ne aduce iubirea, ne aduce apropierea față de cei dragi. Structura. Dar oare structura aceasta socială impusă este oare modelul ideal după care noi să ne dezvoltăm? Este doar o întrebare și aceasta. Colectivul și conștiința colectivă. O conștientizare la nivel de colectiv. Putem avea parte de ceva în acest sens. Programare. Uite. Și copilăria sau copilul interior. Puterea de a renaște. Se poate produce pentru fiecare dintre noi în acest weekend. Începuturi. În general, luna aprilie marchează începuturi, ca și coordonată în spațiu și în timp. Spontaneitate. Tranziția de la programare la libertate, dar la o libertate nu doar închipuită. Avem o cruce fixă. Ieșirea din programare și șarpele. Și din decepție și de aceste lucruri se vor ocupa în conjuncție când se întâlnesc Saturn și Neptun. Iluzia programului. Știu că poate pentru unii dintre voi sună profund ce spun eu aici, însă asta este și intenția. O perioadă în care puteți trece peste toxicitatea din viața voastră, peste necazuri, peste durere, peste ceea ce vă creează disconfort. Puteți da deoparte, măcar în această perioadă, ceea ce vă supără. Pentru că veți avea energie și suntem cumva susținuți în acest sens. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional. Pe zona de relații, uite cum toată lumea lasă deoparte cearta și discordia în această perioadă pentru a se simți bine, pentru a se relaxa, pentru a petrece timp împreună. Este o perioadă de sinceritate deplină, este o perioadă în care certurile din casă, din familie pot înceta. Este o perioadă în care toată lumea poate deveni mai reală, mai sinceră, mai ancorată, mai pragmatică. Este o perioadă în care unii dintre voi poate luați o hotărâre sau vă apasă niște gânduri, ce să fac, să divorțez, să nu divorțez, să mă separ sau nu. Parcă aceste două vibrații, 19 și 20, vă inspiră, deveniți foarte conștienți de momentele în care sacrificați ceva sau sunteți într-o relație de codependență pentru că vă este teamă, pentru că s-au întâmplat niște lucruri, aveți o istorie împreună și se produce această revelație a unui nou început, a unui lucru pe care îl puteți face chiar și dacă vă eliberați de o relație în care nu mai puteți sta sau pe care nu mai puteți continua. Pentru alții dintre voi există aici potențialul ca cineva drag vouă să aibă parte de o revelație și să vă aleagă pe voi sau să conștientizeze bucuria pe care ați adus-o în sufletele lor. Pentru alții dintre voi este un moment unic în care vă puteți în sfârșit elibera de durerea unui fost, să spunem, divorț, unei foste despărțiri, pentru că sub acest nume și sub acest prenume aveți o viață. 7 de monede. Sămânța este deja plantată. Această carte indică bucurie și echilibru. Sunt 3 zile, sunt 3 puncte sau este numărul 3, curiozitatea care te scoate din amorțeală. Pentru alții dintre voi este vorba despre conștientizarea unei rutine, despre faptul că aveți totuși o relație foarte bună, despre faptul că nu trebuie să ne certăm, că putem fi relaxați, că fiecare dintre noi este unic și pentru bunul mers al lucrurilor, unicitatea noastră trebuie respectată, nu ne putem modela unii pe ceilalți după chipul și asemănarea proprie. Cei care sunteți singuri, puteți conștientiza poate faptul că ultima voastră separare
v-a zguduit pe interior, emoțional și mental foarte tare și că ați rămas blocați acolo într-o mică traumă și într-o mică teamă. În acest moment, astrologic vorbind, suntem susținuți să putem beneficia de acest nou început, de iertare și de compasiune. Să lăsăm deoparte percepția proprie despre perfecțiune. Regele de monede. De la vorbă la faptă. Se poate întâmpla de la gând la manifestare pentru fiecare dintre voi în această perioadă, pentru că suntem toți prinși în acest mental colectiv și în acest câmp de energie. Toți funcționăm după aceste, să spunem, programe induse sub o formă sau alta. Unii sunt mai inconștienți, alții mai conștienți. Există posibilitatea remedierii, există posibilitatea unui fapt concret, pus în fața unui fapt împlinit. O concretizare. Zile de calm și nebunul din nou, care se confirmă pentru a doua oară. Posibilitatea ca lucrurile să meargă din ce în ce mai bine. Posibilitatea să îți găsești un partener de viață mai potrivit pentru tine. Posibilitatea ca lucrurile în familia ta să se liniștească, să fie liniște, pace, armonie. În perioada ce urmează, fiecare zi este o nouă viață. Realmente așa funcționează lucrurile la nivel cuantic. Hai să mai luăm o carte de suflet. Posibilitatea să cunoști pe cineva. Un om stabil, un om alături de care să poți avea o relație de lungă durată. Joacă de copil. Păstrează-ți spiritul tânăr. Nu este niciodată prea târziu. Cu acest mesaj vă las aici. Nu este niciodată prea târziu sau nu este târziu deloc. La nivel de plan material. Wow, ce frumos! O șansă să te împlinești, să-ți găsești drumul. O șansă să descoperi ce poți face pentru tine și sufletul tău de acum înainte. Energia feminină este cea care creează și mereu spun tuturor oamenilor cu care intru în contact zilnic sau pe care, să spunem, îi întâlnesc. Energia feminină creează. Vreți să faceți ceva? Este nevoie și de o femeie acolo, pentru că ea este cea care ancorează creativ energia. Mama naște, nu tata. Tata ajută, dar mama naște. Este ceva extraordinar de bun care se întâmplă aici pentru voi după o lungă perioadă de așteptare. Emoția voastră, dacă sunteți aliniați la vibrație înaltă, dă naștere unui nou potențial. Apare o șansă nouă. Vă puteți elibera de ceva toxic și fix, de rutină, de un fost loc de muncă. Sau lucrurile se pot întâmpla pentru voi în sfârșit bine. Apare o soluție concretă la ceva ce ați așteptat. Se concretizează, se maturizează, se responsabilizează cineva sau fructul muncii voastre devine acum copt. O plată, o reușită, un succes, chiar și într-o instanță, asul de monede, o oportunitate, o binecuvântare. Este o perioadă în care puteți începe ceva extraordinar de bun. Trebuie doar să nu urmați tiparul social agreat. Nu vă luați după nimeni. Descoperiți-vă voi talentul vostru nativ. Spontaneitate, creativitate. Nu vă luați după ceea ce ni se spune. La nivel de plan emoțional. Și aici lucrurile stau bine. Asul de spade este revelația despre care vorbeam, și anume faptul că poți face ceva, că ai totuși libertate de mișcare și revelația faptului că bucuria atrage bucurie. Și uite așa te dezvolți și mergi mai departe. O veste
pe care o auzi, care te ajută să te îndrepți către rezultatul dorit. O vizită pe care o primești, un mesaj pe care îl primești, un telefon pe care îl primești, un sentiment care se înfiripă în inima ta acum, care te ajută să progresezi. Ori să-ți întâlnești partenerul potrivit, ori să devii bunic-bunică, tată, mamă, ori să ajungi profesional acolo unde îți dorești. Bucuria aceasta este de suflet și vine din curiozitatea de copil. Mai lasă puțin grijile deoparte. Un weekend, o perioadă în care poți să lași grijile deoparte. 3 de monede. Colaborare, întâlnire, bucurie, reuniune cu familia, reuniune cu prietenii. 8 de monede. Îți faci bucuria cu mâna ta. 8 de monede este asumarea responsabilității, maturitatea din tine, experiența din tine care te ajută să implementezi niște lucruri grozave pentru tine, o hotărâre pe care o iei tu cu tine din liniște, o revelație de care ai parte tu cu tine în liniște pentru următorii pași. Justiția și te poți echilibra. Aici este balanța, este diplomație, este rafinament. Cum să-ți rafinezi stilul, cum să faci lucrurile mai bine. Pentru alții dintre voi este o decizie de separare, pentru alții dintre voi este o decizie să mediați un conflict. Se echilibrează balanța, se face dreptate. Și 10 de cupe, o perioadă care te ajută să te echilibrezi și să te îndrepți prin propria ta intenție, voință și acțiune către desăvârșire, către o bucurie, către o dorință îndeplinită. Poate fi vorba și despre faptul că cineva te surprinde și îți face o vizită. Toată lumea se strânge în același loc și vibrația colectivă, vibrația grupului, vibrația familiei este înaltă și prin acest context îți vin și ție idei mai bune și poți avea parte în această perioadă de acea revelație despre care vă vorbeam pentru a ști către ce te poți îndrepta în viitor, în zilele ce vor urma, ce ai de făcut, care este soluția. Este și o conexiune la nivel telepatic aici care se poate produce. Judecata din nou, se echilibrează ceva. Avem aici împărăteasa și nebunul, stimă de sine mai ridicată, încredere, poate niște bani, cadouri, convingerea că poți fi bine. Și numărul 5, care înseamnă explorare, maturitate pe energie masculină. Ori un om pe care îl poți întâlni, ori un tată care te sfătuiește și te sfătuiește spre bine, ori este vorba despre o creștere la nivel de energie masculină, despre voință, pentru că Marte a intrat în Leu, și despre capacitatea ta de a te mișca liber către ceea ce îți dorești. Nu te împiedică nimic să faci ceea ce îți dorești. Ideea este să fie corect și să fie în aliniere cu legile universale pentru binele tuturor. Forță fizică să depășești un obstacol la nivel medical. Este vorba despre zile bune, despre libertate de mișcare, despre flexibilitate la nivel de sistem osos. Oricum ar fi, ajungi acolo unde ți-ai propus. O călătorie pe care o poți face, mai poate fi vorba despre o discuție cu cineva, îți vin niște idei, îți poți schimba mașina, poate fi vorba despre o întâlnire, despre un pont, despre o informație pe care o afli, care te ajută să progresezi, să obții alt loc de muncă. Este o revedere cu cei dragi, este o perioadă de frecvență înaltă. O încântare, ce să mai... Sănătatea ta se ameliorează. Sunt zile bune în care te poți și odihni. O vizită pe care o poți face sau un început de care ai parte, nu te teme, pentru că vei vedea exact care este itinerariul potrivit pentru tine. Marte în Leu
și această mașină de cusut, lucru manual, voința să fac eu cu mâna mea ceva, nu aștepta. Este timpul pentru acțiune. Sunt obosit și Saturn. Saturn în pești ne-a obosit pe toți. Acum va intra în berbec și unora s-ar putea să le limiteze puțin libertatea de mișcare. Saturn intră în berbec și Marte este în leu și cu toate astea, pe de o parte s-ar putea să ți se arate că drumul pe care ești nu este corect și să nu te încăpățânezi oricât de mult ți-ai dorit tu să rămâi într-un loc anume. Pe de altă parte ți se spune, dacă vrei, poți, dar trebuie să acționezi, nu să aștepți. Ne amintim momentele frumoase, zile de voie bună, zile în care lăsăm deoparte grijile și problemele. Pentru alții dintre voi este stimă de sine ridicată, pentru alții dintre voi se creează așa foarte mistic, foarte senzual, un cadru în care cineva își amintește de senzația pe care a trăit-o alături de voi, de îmbrățișările voastre și va avea o chemare foarte spirituală către voi și la nivel energetic, dar și la nivel fizic, o încercare de a repara ceva, o vizită care îți face foarte mult bine, o posibilitate să te deplasezi, o posibilitate de revenire la nivel financiar. Avem un semn al Taurului aici, unde este Uranus la 25 de grade și asta înseamnă un fel de nouă șansă. O broscuță și uite ața, schimbarea de care ai nevoie. O schimbare, cineva se schimbă, este în plin proces de transformare. O persoană care va fi șocată de apariția ta, pentru că nu te-a mai văzut de mult timp și va fi foarte încântată de felul în care tu ești acum, de blândețea ta, de energia ta, o inimă plină, zile de bucurie, declarații de dragoste, timpul, te-am văzut, te-am plăcut, ce rămâne de făcut. Posibil, pentru că oamenii au timp liber acum la dispoziție, să fiți curtați, căutați de cineva să vă declare interesul pe care l-au față de voi. Pentru alții dintre voi există aici cineva care vă regretă. Regretă o mișcare pe care au făcut-o cândva. Pentru alții dintre voi va fi o dovadă clară și vie că ați avut dreptate. O confirmare. Vine confirmarea. Devotament. Ia-ți un angajament față de tine, lucrează mai mult cu tine, fii mai conștient la ce se întâmplă în jurul tău, pentru că așa te poți dezvolta, așa poți reuși. Un eveniment favorabil. Și pentru alții dintre voi va fi o mare surpriză. O mare surpriză în perioada ce urmează, care poate schimba pur și simplu traiectoria pe care sunteți. Omul potrivit la locul potrivit. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți un weekend minunat alături de cei dragi, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să petreceți așa cum sufletul vostru vă îndeamnă. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!